lui Dumnezeu, a tuturor celor ce sunt prezenți la această sfântă taină și a celor ce s-au pomenit, se pomenesc și se vor mai pomeni la acest sfânt jertfelnic, împreună cu toți cei ce sunt bolnavi prin spitale, prin azile sau pe la casele lor, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, armă asupra diavolului, crucea ta o ai la nouă, că se îngrozește și se cutremură, nesuferind a căuta spre puterea ei, că morții ai sculat și moartea o ai surpat. Pentru aceasta ne